Efectele uleiului de măsline pe stomacul gol. Uleiul de măsline extra virgin este o sursă excelentă de grăsimi sănătoase și nutrienți care sunt valoroși pentru sănătatea noastră. Însă, poate că nu te gândeai totuși să-l bei ca atare și pe stomacul gol. Potrivit specialiștilor de la Brightside, acest obicei aduce o mulțime de beneficii pentru sănătate, astfel că iată care sunt principalele motive ca să bei o lingură cu ulei de măsline pe stomacul gol. Uleiul de măsline este bun pentru colon. Cercetările au arătat că uleiul de măsline băut pe stomacul gol protejează celulele de modificări care pot conduce la apariția cancerului. Uleiul de măsline este bun pentru piele, păr, unghii și oase. Acest obicei are un efect benefic asupra unghiilor, a pielii și a părului, redându-le aspectul sănătos. Se știe deja că este un ingredient nelipsit din măștile pentru păr sau ten, însă uleiul de măsline este mult mai eficient atunci când este administrat intern. Uleiul de măsline curăță ficatul. Dacă bei ulei de măsline pe stomacul gol, te asiguri că toate organele interne funcționează normal și elimină toxinele. Uleiul de măsline te ajută să slăbești. Conține o cantitate mare de grăsimi omega-3, adică acele grăsimi bune care conferă sațietate și sunt importante pentru sănătatea organismului. Uleiul de măsline întărește sistemul imunitar. Tot grăsimile sănătoase sunt responsabile cu acest efect benefic asupra sistemului imunitar. Consumă zilnic o lingură cu ulei de măsline pe stomacul gol, deoarece aduce multe beneficii pentru sistemul imunitar. Uleiul de măsline protejează inima de boli. Există două tipuri de colesterol, cel bun, HDL, și cel rău, LDL, iar uleiul de măsline abundă în grăsimi sănătoase care măresc nivelul colesterolului bun. Astfel, inima ta este protejată de boli grave. Uleiul de măsline reduce inflamațiile din corp. Este unul dintre cele mai bune remedii cu efect antiinflamator în corp. De aceea ai un alt motiv ca să bei ulei de măsline pe stomacul gol. Uleiul de măsline controlează nivelul glicemiei. Cercetările arată că uleiul de măsline scade colesterolul rău și nivelul glicemiei din sânge. Acest efect este benefic pentru persoanele care suferă de diabet. Uleiul de măsline protejează creierul. Datorită compușilor din conținutul său, uleiul de măsline extra virgin sau presat la rece protejează creierul de maladii grave precum Alzheimer, scade riscul de depresie și îmbunătățește memoria.